Să nu lăsați nicio clipă copiii nesupravegheați. A fost doar 10 secunde nesupravegheați și a băut ceva de moarte. Asta e toată întâmplarea. Bărbatul o acuză pe fosta soție că nu a avut grijă de micuță și nici nu i-a acceptat ajutorul când s-a oferit să o ajute pentru a o salva în cele 3 săptămâni cât a fost internată în spital. Am luat legătura cu mama ei, mi-a vorbit foarte urât, un tom foarte urât, să o las în pace care treabă. M-am răsit un pic la ea și am spus, nu se poate, trebuie să zic, o să anunț autoritățile, o să anunț și fetița mea și fata mea, trebuie să știu ce se întâmplă cu ea. Și atunci s-a înmuiat un pic și mi-a zis că fata a băut motorină, că o să fie bine și am zis, bun, ok, vreau să vin și eu la spital, să-mi văd și o fata, să văd ce se întâmplă cu ea. În ce stadiu este, dacă pot să o ajut cu ceva, dacă vă trebuie bani, dacă... Ce trebuie? Și că nu, stai liniștit, n-ai ce să vii, că oricum fata doarme. Parchetul de pe lângă tribunalul Mehedinți a deschis un dosar penal pentru rele tratamente și ucidere din culpă. În cauză se efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de rele tratamente și ucidere din culpă, în vederea stabilirii împrejurărilor în care minora a ingerat lichidul respectiv, cât și a stabilirii cauzelor care au condus la decesul victimei.